Numele meu este Elena și cresc papagali. Este o activitate frumoasă. Papagalii sunt, așa cum să spun, niște păsări inteligente, simpatice, drăgăstoase, o bucurie pentru suflet. Am început cu o pereche și de la ea am uitat și dumneavoastră la câte am ajuns acum. Nu știam că papagalii se înmulțesc în așa hal, că apar așa specii peste specii, una mai vorbitoare ca cealaltă. Avem papagali care știu să vorbească de la sine, nu i-a învățat nimeni, înjură, scuipă, dar spun și bună ziua, te întreabă ce faci. Fiecare are personalitatea lui. Dați drumul din cușcă. Când le dăm drumul să zboare prin curte, fluieră, se ceartă, se mai caieră, știți cum e, ca oameni. Ce? Chiar voiam să vă întreb, ce sfat aveți pentru o familie cu pisică care vrea să aibă și un papagal? Pentru o familie care are pisică, da, recomand specia peruș bădăuș, o specie mai supeistă, dar nu cu oamenii, ci cu pisica. Pentru o familie cu copil, ce recomandați? Ce să zic, depinde de cum se vorbește în casa respectivă. Dacă nu vreți auziți înjurături, puteți să dezbățați papagalul să înjure, bătaia, nemâncare. Am înțeles. Și ce lecții de viață ați învățat de la papagal? Să știți că am învățat că n-are rost să ne supărăm dacă ne înjură, că atât ai duce pe ei capul, dar dacă trecem peste acest aspect, sunt niște animale de companie extraordinare și ne plac foarte mult. Mulțumesc pentru interviu. Ce ziceți? Vă mulțumesc pentru interviu, cu drag! Ceva